În acest material vom prezenta tehnicile și mijloacele folosite la curățarea hainelor în Antichitate și în Evul Mediu, insistând asupra celor de pe teritoriul României. În Egiptul antic, hainele erau spălate în râul Nil, folosind natron, o sare minerală naturală ca agent de curățare. În Roma antică, hainele erau înmuiate în bazine mari pline cu apă și urină, care servea drept detergent natural datorită conținutului ridicat de amoniac. După înmuiere, hainele erau curățate pe plăci de spălat, bătute cu unelte din lemn și plătite bine pentru a îndepărta murdăria și rezidurile. În Evul Mediu și Renaștere, practicile de spălat rufe au evoluat, oamenii folosind căzi mai mari sau butoaie din lemn pentru a spăla hainele. Săpunul, făcut din grăsime animală și cenușă de lemn, a devenit un agent de curățare popular. Hainele au fost înmuiate într-un amestec de săpun și apă, apoi spălate cu mâna sau cu ajutorul unei plăci de spălat. Îmbrăcămintea a fost deseori strânsă prin răsucire sau folosind torcători de lemn pentru a îndepărta excesul de apă, înainte de a fi agățat să se usuce la soare sau lângă un foc. Romanii au cunoscut săpunul târziu, după anul 500 era noastră. Pliniu cel bătrân vorbește despre vopselele bazate pe săpun folosite la curățarea și vopsirea părului. Asta pe la anul 100 era noastră, dar încă nu era folosit la curățarea hainelor. Pe la anul 4000, înainte erei noastre, pe tăblițele ebraice apar însemnări despre uleiurile purificatoare care conțineau calcar și ulei. Cele mai vechi dovezi ale fabricării săpunului pot fi găsite în Babilonul antic, unde în jurul anului 2800 înainte de Hristos apare rețeta săpunului pe tăblițele din lut babiloniene. Săpunul era cunoscut în Asia Mică încă din anul 2000 înainte de Hristos, dar era folosit în tratamentul rănilor și pentru curățarea părului. În Marea Mediterană, ca și în vestul Europei, săpunul era cu totul necunoscut înaintea erei noastre. Egiptenii și romanii foloseau uleiuri pentru scăldat. Arabii din deșertul Arabiei și mai târziu turcii au fost primii care au folosit săpunul la curățarea hainelor. În unele documente, celții sunt creditați cu introducerea săpunului în Europa, respectiv în Anglia, în jurul anului 1000 după Hristos. E știut că o ramură a celților a locuit în Anatolia în jurul anilor 300 înaintea erei noastre. E vorba de galații din Turcia de azi. Este posibil ca prin acești galați să fie ajuns rețeta săpunului din Asia Mică în Europa. Prin anii 800 după Hristos, fabricarea săpunului devine o activitate importantă în Italia și Spania. Săpunul de rufe s-a bazat în principal pe extragerea leșiei din cenușa de lemn. Secolul al XVIII-lea a cunoscut progrese semnificative în tehnologia de spălare a hainelor. Primul brevet pentru o mașină de spălat a fost eliberat în 1691 unui englez, deși abia pe la mijlocul anilor 1800 mașinile de spălat au devenit disponibile pe scară largă. Cercetările întreprinse privind existența unor instalații pentru spălarea hainelor la începutul Evului Mediu în Europa ne spun că doar în zona Măziei și a Daciei au existat astfel de instalații, nu și în vestul Europei. Facem precizarea că Măzia a cuprins cea mai mare parte a teritoriului Serbiei, nord-estul Albaniei, părțile de nord ale Macedoniei de Nord și Bulgariei de Nord. Regiunea Măzia a fost locuită în principal de popoare tracice, ilirice și traco-iliene.
Numele regiunii provine de la Meuse sau Mis, numele latin al unui trib dacotrac care a locuit acolo înainte de cucerirea romană. Părți importante din Mesia au aparținut lui Burebista, care cucerise o mare parte a Balcanilor de Nord între anii 82 și 44 înainte de Hristos. Dacii nu erau un popor izolat, ci aveau legături deosebit de strânse cu lumea greacă și latină, de la care adeseori au preluat cele mai noi cuceriri tehnice, adăugându-le patrimoniului lor cultural sau perfecționându-le, utilizând la maximum condițiile naturale specifice. Din perioada Daciei romane se cunosc șteampurile de măcinat minereu, acționate de apă, dar tot în această perioadă sunt însemnări legate de pioarii de la Apulum, precum și morile și pivele de la Căpâlna. Pe columna traiană se pot observa straiele dacilor, confecționate din pănură bătută la pivă. Primul document ce atestă indirect prezența morii la noi este din anul 1169. Se spune că roata de apă a fost inventată de un discipol al lui Confucius în secolul al V-lea înainte de Hristos, când roata acționată de apă era folosită pentru a zdrobi cerealele. În zona Meuziei și în principal pe teritoriul Transilvaniei s-a dezvoltat o tehnică specială de spălare a hainelor folosind energia cinetică a apei curgătoare. Șteaza, cunoscută ca fiind strămoșul mașinii de spălat țesături, este folosită pentru curățatul sumanelor, covoarelor, preșurilor și carpetelor de peste 2000 de ani în această zonă. Presiunea apei învârte obiectele, țesăturile fiind curățate impecabil, deoarece principiul de funcționare al vâltorii se bazează pe formarea bulelor de aer care realizează curățarea. Vâltorile sunt instalate pe văile repezi de munte, unde un fir de apă este deviat și direcționat către cuvă. Numele aparține substratului lingvistic traco-iliric, ștează. Sensul primar al cuvântului de obârșie getodacică s-a păstrat în hidronimia a numeroase zone din țara noastră. Șteaza Rășinarului, a Siretului, a Trotușului și a Bistriței. Prin cucerirea unei părți a Daciei și colonizarea romană, șteaza a fost asimilată de populația alogenă din necesitatea adoptării vestimentației călduroase, sub denumirea de vâltoare, de la latinescul voltaria. Prin urmare, instalația era folosită pe aceste meleaguri înainte ca romanii să fi cucerit Dacia. Vâltoarea este un mecanism simplu, instalat pe cursul unei ape repezi de munte, pentru spălat rufe și soluri. Se folosește viteza naturală a apei captate mai sus și dirijate printr-un șgheap de lemn spre o cuvă realizată tot din lemn. Cuva de formă tronconică cu bază mică în jos este confecționată din scânduri de lemn tare, mai ales stejar, între care este lăsată o mică distanță pentru ca apa să poată ieși. Viteza apei care intră tangențial în cuvă formează un vârtej puternic cu bule, asemănător celui din mașina de spălat, care are puterea necesară pentru a învârti chiar și un covor, realizând astfel spălarea prin frecarea de pereții din scândură și a țesuturilor dintre ele, fără adaos de săpun sau detergent. Apa scursă din cuvă revine în râu în aval de vâltoare. Astfel, pentru spălat, un sol trebuie să stea în vâltoare de la 4-6 ore până la o zi și o noapte, iar pentru scămoșat și îndesat de la 3-4 zile până la o săptămână, timp în care proprietarul vâltorii verifică în fiecare dimineață stadiul procesului tehnologic, oprindu-l atunci când crede el de cuvință.
Piva este o instalație țărănească care servea la îndesarea țesuturilor țărănești de lână prin batere îndelungată sub apă. Țesătura de lână pentru hainele de iarnă, pănura, pentru acoperirea patului, e vorba de țoale, de cerci sau pentru o biele, avea textură rară imediat după țesut, dar prin batere sub apă devenea densă, groasă și păroasă, rezistentă și călduroasă. Pivele nu puteau fi construite oriunde, ci doar în zonele de munte și deal, în care pâraiele aveau albii pietroase și apă curată lipsită de nămol. Mecanismul pivei este realizat în întregime din lemn. Axul roții este pus în mișcare de apă și conține niște pene care ridică și lasă să cadă în mod repetat niște maiuri oblice, masive, peste țesătura depusă în locașurile scobite într-o grindă de mari dimensiuni. În timpul baterii țesăturii, timp de 5 până la 24 de ore, în funcție de grosimea materialului, se toarnă fie apă rece, care mărea durata baterii, dar și sporirea calității produsului, fie apă încălzită, încăldarea așezată în colțul construcției. Până la final, țesătura pierdea circa o treime din lățimea inițială și o cincime din lungime. Cele mai vechi referințe documentare despre pivă le avem din anul 1169, când se semnalează existența a două case de pioari ce țineau de o mănăstire de lângă Oradea. Aceste instalații au funcționat și încă mai funcționează unele pe teritoriul Transilvaniei, zona Sebeș, Maramureș, Făgăraș, Bistrița, dar și în zonele învecinate din Bulgaria, Grecia și Iugoslavia. Din cele de mai sus rezultă că putem vorbi de existența pe aceste meleaguri a unei civilizații tehnice încă de acum 2 milenii, semn al continuității acestui popor.